chiar cu tine și pușca aia? Cum adică? Să trag cu ea! Și în cine vrei să tragi? Nu în cine! Foarte bine că ne gătim de cale lungă și că plecăm spre oile busnăile. Ia te uită ce vitejie pe el! De pe cuptor pe laviță călătorește și cu gânsacii se războiește. Ga, ga, ga! Sigur că să mă războie, s-ar putea să ne iasă tâlhar în drum sau să ne lasă în cale... Zmeul mării, cel cu 8 capete, pe toți o să-i dobor cu pușca ta. Nici nu știu cum ți-a venit atâta vitejie. Cum să nu vină? Când mă întoarce o să-ți povestesc cum am luptat cu mumă pădurii și spiritul și codului. Atunci o să vezi ce vitea sunt. Prin păduri întunecoase, peste drumuri nisipoase, spiritul și codului. Mă duc. Mă iei și pe mine, spui eu. Oh, capușca ce frumoasă. Ai să vin cea mai frumoasă dintre fetele așezătoare. Fetelor frumoaselor, ar trebui să puneți niște paie pe fundul bărcii ca să fie mai mare tătica de vostru la drum. Anton! Aud! Paie! Păi treaba asta, fetelor, ar trebui să puneți un covor pe paiele alea. Îmi pare rău după tata. De acolo la șoareș, dar nu pleacă pentru prima dată. Desigur că o să se întoarcă și o să ne ducă daruri. Mie o să-mi aducă ceva, dar ceva cum nu s-a mai văzut. Și crezi că mie nu o să-mi aducă? Eu ți-mi aducă ceva și mai și. Cum și mai și? O să eu sunt mai mare. Poți să te îmbraci cu mătrasă și să cu fie de, cu fier de aur, că degeaba. Aduci acurcă plouată. Iar tu parcă ai fi o bucată de aluat într-o covătă. Fie și alat, dar alat e loc cozonat. Pe lângă tine nu se uită nimeni. Iar vă certați, fetelor, n-am ce zice. Părintele vostru se gătește de cale lungă, iar vouă puțin vă pasă de el. Dacă al doi, că m-ai plictisit. Aleonușca, lumina ochilor mei, de ce plângi atâta? E milă de picuțul nostru prin tot ce se îndure locuri străine. Haide, Aleonușca, nu mai plângi, o să se întoarcă viu și nevătămat. Bine, veca dragă, nu mai plâng. Hai mai bine să ne uităm în barcă dacă toate au fost rânduite cum trebuie. Tătucă dragă! Tătucă lumina ochilor mei! Fiicele mele dragi, e vremea să plec. Vă las cheile gospodăriei. Stăpâne, e vremea să plecăm. Acu, fiicele mele dragi, ce să vă aduc din ținuturile îndepărtate? Mie, tată, să-mi aduci o rochie de mătate cu nasuri de mărgăritare frumoase cum nu se mai zice tata. Grea sarcină de îndeplinit, fata mea, dar o să-ți aduc darul. Mie, tată, să-mi aduci un șirac de mărgele cu încuietare de aur. Dorința ta e și mai grea de îndeplinit. O să-ți aduc și ție darul. Dar tu, Aleonușca, ce să-ți aduc, copila mea? Părintele meu iubit, mie să nu-mi aduci nici rochii, nici mărgele. Eu îmi doresc o floricică purpurie cu mantă mai frumoasă nu se află pe lume. Dorința ta e și mai grea de îndeplinit decât cea a surorilor tale. Caută, tăicuțule, te rog! Am să mă străduiesc, fata mea, dar nu știu de o voi găsi. E vremea să plecăm. Obiceiul nostru spune un minut să ne așezăm și apoi pornim în lume, vreme bună să apucăm. Vântul pânzlă izbește, nori în cer îi fugărește. Prin păduri întunecoase, peste drumuri nisipoase, către locuri neștiute, noi pornim acum la drum. Doică, noi mergem în așezătoare! Bravo, fetelor! Nici nu a apucat tatăl vostru să plece, că voi vă și repeziți așezătoare. Ia mai taci, Doică, ne-ai plictisit! Că nu mare lucru pentru mine să-ți aloc din casă! Capușca! Nu-ți vă râna să nu de nu-ți fierbe oar! Acum eu sunt stăpân aici! Șalana se la purtare, tata a prea răsfățată. Lasă că o dezvățăm mai de răsfățată. Hai și să mergem. Ai văzut de șatorit o floricică purpurie? Dar ce floare e și aia, Leonușca? Odată în vis, mi s-a arătat o floricică fermecată, adusă în dar de un băiat, înalt, frumos și minunat. În ascodru prin desiș,
cunosc orice ascunziș. Noaptea întreagă rătăcesc și cărările păzesc. În ascodru prin desi și împletesc din papuriș mereu alte opingute că-mi plec așa nouțe. Simt prezență de om, spiridușule, simt și tu. Da, pădurici, simt și eu, wow! O barcă plutește înspre pădurea noastră fermecată. Ce-i de făcut, spiridușule? Mai întreg, ai uitat că în pădurea noastră e amenințată de vreo primejdie, o chemăm în ajutor pe Bob Atlanta. Să ne ascundem și să ascultăm ce spun. Iată și codri neumblați amul omului. Te cuprinde groaza, nici sipenie de om. Nu-ți fie teamă, stăpâne, dacă mai pe mine să știi că nu piere. Am o pușcă grozavă, dobor cu ea pe oricine. Dar te rog, stăpâne, spune, de ce nu ne întoarcem acasă? Am cumpărat de toate. Ai dreptate, am cumpărat darele pentru fisă și capa, dar încă n-am putut găsi floarea purpurie pentru Aleonușca. Nu mă pot întoarce acasă fără această floare. Bine, stăpâne, să pornim fiecare în altă parte și să căutăm floricica purpurie. Să mergem! Hei, păduriciule! Da! Ai auzit? Nenorocire mare! S-au apucat să caute floarea fermecată. Mare nenorocire! Hai să chemăm pe stăpână! Apar baba cotoroanță, mama noastră baba cloanță, vino pe mătură zburând, cu noi aici să joci cântând. Cine mă cheamă? Tu e stăpâna noastră, iar noi slujile tale credincioase. Ce s-a întâmplat? Prin codru umblă oameni, caută floricica purpurie. Nu, nu voi îngădui să fie găsită, nu voi îngădui să fie culeasă. Floarea e vrăjită cu o vrajă purpurie, e ascunsă privirilor omenești. Nici o mână nu va putea atinge. Voi doi, pădureci și spiriduși, băgați spaima în ei. Tu, spiridușule, vină să-mi dai o mână de ajutor. Stinge-te, ascunde-te, lună luminoasă. Trezește-te și învie pădure întunecoasă. Voi, luminițe plutitoare ale bălții, risipiți-vă prin codru și căutați să-i aduceți pe călătorii nepoftiți în mlaștinile fără fund ale pădurii mele. În codru umblă oameni. Unul din ei se întoarce spre râu. Ascundeți-vă să le spăimântăm cu alătări înfricoșătoare. Nu e nimeni aici! Unde s-o fi dus stăpânul? O să-l mămească necuratul unde sisurile nepătrunse și o să-i se piardă urma. Dar mie nu mi-e frică, nu mi-e teamă. A! Dar ce se mișcă acolo lângă copaci? Stai pe loc! Nu te apropia! Sunt viteaz! Te omor cu pușca mea! Zau că trag! Po! L-am ucis! Piu! Era dar un copac care se mișca. Șterge-o, prostule! Asta e învățătură de minte, să nu mai intri în pădurile tainice. Dar pentru negustor, care e porunca stăpână? Să terminați cu negustorul. Acum nu mai poate ieși din codru și nici floricica purpurie nu va putea să găsească. Ne-am terminat treaba. Vă las cu bine, copiii mei, și să aveți grijă. Haidem la culcare, păduriciule. Că bine zici. Antoane! Antoane! Sunt singur. Plăcăul cel viteaz a fugit. Cu parcă cu tot. Sunt singur în pădurea vrăjită. Încotro m-a devenit luminiți amăgitoare. N-am să vă urmez, plecați. Floricică purpurie, dacă ești în această pădure, răspunde, fă-mi un semn, o lumină. Minunea minunilor, fie ce-o fi, mă duc acolo. Nu-i nimeni nici aici. În tot palatul nu-i suflet de om.
Hei! Oricine ai fi, prieten sau dușman, răspunde-mi! Am obosit de atâta umblat și mi-e sete. Ia te uită! Un ulcior cu apă! Bună, apșoară! Grozavă! Bun ar fi și o bucată de pâine! Așa minuni n-am mai văzut! Vă mulțumesc, lungi nevăzute, tare frumos este palatul ăsta! Mai că nici o floare purpurie! Păcat! Uite o grădină! Parcă mă ascultă cineva, așa mi se împlinesc dorințele! Ia te uită! Floricica purpurie! Ce-ai făcut, negustorule? Cum ai îndrăznit să-i floarea mea iubită și fermecată? Eu, stăpânul palatului și grădinii, i-am primit ca pe un oaspete drag, iar tu astfel mi-ai răsplătit bunătatea? Acum vei muri de o moarte crudă! Ha, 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 ha! Nu poți fugi nicăieri! I-ați rămas bun de la viață! Sunt în mâinile tale, stăpâne nevăzut! Am rupt floricica purpurie numai pentru că nu am știut prețul! Te rog, ia toți banii mei, dar cruță-mi viața! N-am trebuințe de bani tăi, hai să mori! Nu mă soti pieirii! Vreau să-i duc o bucurie fiicei mele mai mici, ale Onușcăi! Bine, negustorule! Te las să pleci acasă ca să-ți iei rămas bun de la fiicele tale! Ascultă-mă bine! Îți dau răgaz o zi întreagă! Dacă una din fiicele tale o să vrea să vină și trăiască la palat tot restul zilelor sale, atunci îți dăriesc viață! Dacă însă nu va veni nimeni de bunăvoie în locul tău, ai să mori tu! Pretutindeni o să te ajungă mâna mea! Primești? Mulțumesc și pentru atâta, stăpâne nevăzut! Cum o să fac însă să ajung acasă? Înalță floricica purpurie și ai să te trezești acasă! Așteaptă-mă, stăpâne nevăzut! Am să mă întorc și am să-mi primesc pedeapsa! Vântul pânza o izbește, nori în ceri fugărește, prin păduri întunecoase, peste drumuri nisipoase, peste mări nețărmuite, de la locuri neștiute și din nou acum acasă. O roche de mătase, înșinate pietre sfinte. Și când te gândești că toate astea sunt aici mulțumită mie, ce tot spui, viteazule? De nu eram eu, n-avea parte de dar. Vrei să spui că tu le-ai cumpărat? Nu le-am cumpărat, dar le-am apărat. Atunci se face că ți-ai lăsat stăpânul singur în primejdie. Păi, eu nu am fugit, am fost răpit. De cine, mă rog, mama? De elele apei. Erau niște spiriduși. Ce de minunății! Deși doar ochii de atâta strălucire. Uite-o pe Aleonușca cum își zădăcește floarea. Tăicuțule, de ce taci și stai pe gânduri? Sunt bine, fata mea, dar mă simt un pic cam obosit. O să-ți dau îndată de baie și o să-ți iau cu mâna oboseala. Nu-mi arde de nicio baie. Suntem cele mai frumoase, avem rochii de mătase, măgeluțe luminoase, suntem cele mai frumoase. Opriți-o, fetelor, acum nu-i momentul pentru cântat. A venit timpul să ne luăm rămas bun. Tăicuțule, ce s-a întâmplat? Am rupt floricica purpurie din grădina unui palat fermecat a unui stăpân nevăzut. Și din vina asta trebuie să merg la o moarte necruțătoare. Cum așa? Și nu e nicio cale de scăpare, stăpână? Pot scăpa de moarte pe un preț foarte scump. O răscumpărare împicoșătoare. Care-i răscumpărarea, tătucule? Da? Fetele mele iubite, eu aș mai putea să trăiesc până la sfârșitul vieții, numai dacă una dintre voi, înălțând floarea purpurie, s-ar duce în locul meu să trăiască la castelul fermecat. Ar avea bogăție, mulți slujitori nevăzuți, o viață îmbelșugată, numai că în vecii vecilor, chip de om nu va putea să mai vadă. Uite ce spun eu, tătucă, tu nici așa nu e prea multe zile de trăit. Nu e așa că nu vrei să ne sortești pirii? Ai fi avut dreptate, capușca, numai că ai inima de piatră. Adevărat e că trebuie să fii scăpat pe moarte. Dacă pe noi nu ne privește. Pentru cine ai rupt floricica purpurie, aceea n-are decât să te răspundă.
Mă duc eu pentru tine, tată. Aleonușca, fata mea, lasă-mă pe mine, bătrânul, să mor de moarte crudă. Dar tu nu pleca. Nu te amără, tăicuțule, nu plângeți nici voi surearelor și nici tu, Doică. Nu mă va înspăimânta stăpânul palatului fermecat. Îl voi sluji cu supunere și credință și poate se va milostivi de mine și vă va lăsa să trec pe acasă. Dă-mi floarea, Leonușca, dă-mi-o înapoi. Nu te las să pleci, lumina ochilor mei. Rămâi cu bine, tată. Adio, casă părintească. Rămas bun, stăpâna. Dar tu unde pleci, Doică? Mă duc cu Leonușca mea, că nu o să las singură la nevoie. Odată în vis, i s-a arătat o floricică fermecată. Și iată acum i-a aflat că viața ei e blestemată. Ca soarele a strălucește, mireasma ei ne ademenește. La drum porni acum zbor, haiute iute, filtrați de zon. Fie, ziceam, plăcătiți băiescuri atenuvare, pe sub piatra înfierbântată, pe sub tufa înghimpată, pe sub scândura cealaltă, zeci jalea îndurerea. Jale, jale, tu să plângi, în durere să te plângi, jale, jale, tu să zbori, sus, până la noi. Fier, plăcătitoare, licoare otrăbitoare, ca fumul înalță-te, ca fumul ridică-te. Dar ce pierde acolo, stăpână? Licoare vrăjită, pe ce străbești cu ea, îl preface într-o fieră rătăcitoare, sau săpurile tărătoare, sau pasăre zburătoare. Dar pentru cine o fier? Pentru acela care-mi va stă de curmedișul. Cineva îmi stă în cale și acum, iar tu habar nu ai. Cine îmi stă în cale? Cine a îndrăznit? Cine? Fata negustorului care se îndreaptă chiar acum către castelul fermecat. La ea este floricica purpurie. Vai nouă, dacă va reuși să scape castelul fermecat de sub destemul meu, s-a terminat stăpânirea noastră asupra pădurii. Omoare-o, distruge-o, altfel suntem toți ochiți pe ei. Am să o distrug eu, n-ai grijă. Simt prezență de om. Prin pădure pășește un om. Du-te, spiriduș, și ademenește-l pe drumeț să le aduci aici. Fier, clocotitoare, licoare otrăbitoare, ca fumul înalță-te, ca fumul ridică-te. Pentru ce umbli în toiul nopții prin pădurea neumblată și vin împărăția mea? Nu ți-e frică de mine, bătrână? Nu căuta să mă sperii, că nu sunt copil să mă sperii de orice arătare necurată. Dar vitează-mă, ești. Așa sunt eu. Unde te duci? Acolo unde mă duce inima, m-am pierdut de Leonușca mea. Îmi plânge sufletul de pe ea, o caut într-una. Acum lasă-mă, că trebuie să plec. N-ai să pleci nicăieri, n-ai să te duci la Leonușca ta. Am să mă duc eu în locul tău. Tu, oricât de bun ar fi Leonușca, tot o să te ia la goană. Nu o să mă gânească, n-ai grijă, că o să fiu sub înfățișarea ta. Doică, tu să plângi, în durere să te frângi. Doică, tu să zbori, sus până la noi. Fă-te porumbel, pasăre liniștită, zboară prin lume și dor de Leonușca să-ți fie până la sfârșitul zilelor tale. Hi, s-a terminat cu Doica, hi. Spiriduș, eu plec la drum, la palatul fermecat. Merg să răpun pe fica cea mică a negustorului. Doică, tu să plângi, în durere să te frângi. Doică, tu să zbori, sus până la noi. Doamne, ce teamă mi este să pășesc în lumea asta necunoscută. Îmi îngheață inima, parcă ar fi de piatră. Ascultă-mă, stăpâne nevăzut. Eu, Aleonușca, am venit în locul părintelui meu iubit ca să trăiesc aici toată viața. Nu sunt stăpâna Leonușca, ci slugă credincioasă. Aaa, ești aici bunul meu stăpân. Dar nu sunt stăpâna Leonușca, ci sunt de opt supus. Tu mi-ești stăpână și o să fiu fericit să te slujesc, să-ți îndeplinesc orice ți-a dori inima. Orice aș vrea? Orice, afară de un singur lucru. Să nu încerci niciodată să te las să pleci acasă. Sunt în puterea ta, stăpâne nevăzut, dar nu voi zbuti să ui casa părintească. Nu o să te las să pleci. Fără tine nu va fi viață aici. N-am să plec. Bine, Aleonușca, acum trebuie să te părăsesc, stăpâna mea. Mă așteaptă griji grabnice. Slugile mele nevăzute îți vor îndeplini toate dorințele. Cu bine, Aleonușca, pe mâine. Pe mâine, stăpâne. Ce-o fi acasă la noi? Pasăre, pasăre,
zboară și pe meleagurile mele iubite și uită-te ce se mai întâmplă la casa împărintească. Spune-le tuturor că sunt mulțumită de traiul meu și de bunătatea stăpânului nevăzut. Numai că tare mi-e greu să fiu tot timpul singură și să nu pot vedea pe nimeni. Te-ar fi cu mine măcar, drăguța mea. Deschide-mi, Leonușca. Cine acolo? Sunt eu, Doica ta. Bună ziua, Doica, dar... De ce ți-e glasul așa de aspru și de răgușit? Am răgușit strigându-te după ce m-am pierdut de tine. Bine te-am găsit, sufletelul meu. Bună ziua, Doica, dar ce rece ești! Pentru că m-am pierdut de tine, m-au pătruns până la oase, negurile și roua. Dar de ce sunt ochii așa de mici și de roșii? Pentru că am tot plâns de dorul tău, lumina vieții mele, Leonușca. Povestește-mi, cum o mai duci pe aici în belșugul ăsta? O duc bine. Stăpânul e un om tare bun. Iată-te cum vorbești. Nu cumva îl iubește, Leonușca? Cum să nu-l iubesc după bunătatea și blândețea lui? Dar l-ai văzut măcar cum arată. De ce se ascunde de tine? Nu știu. Ești o prostuță. Roagă să ți se arate dacă e așa de bun și de blând. Trebuie că și la chip e așa de frumos. Că la soare te-ai putea uita, dar la dânsul va. Oh, Doicuță, așa mi se arată și mie în visele mele. Înalt, chipeș, cu bucle mătăsoase și cu ochii albaștri. Apoi să știi că inima îți spune adevărul. Roagă să ți se arate. Nu pot să o fac. Am să o fac. Bine. Ești aici, prietenul meu credincios? Aici, stăpâne, ai vreo dorință? Am una, dar mi-e frică să ți-o spun. Vreau să te văd. Nu-mi ceri acest lucru. Te rog din suflet, lasă-mă să te văd și doar pentru o clipă. Nu pot, Aleonușca, sunt înspăimântător. N-am chip de om, tot se sperie de mine. Eu nu m-am speriat de tine, dragul meu stăpân. Vorbește așa pentru dragostea ce o simt pentru tine. Dar de mă vei vedea, o să-ți fie silă de mine. Ai să mă urăști și atunci o să mă urăști de durere. Nu! Cum să te urăsc după blândețea ta? Te rog, arată-te! Bine, privește-mă! Ehei! Ehei! Aici erai, stăpânul meu! Hai să ne jucăm! Caut lucru tăinuit, poate aici-i dosit. Uite, am găsit! Am câștigat! Dar de ce ești trist? Ești mulțumit aici, Leonușca, nu-ți lipsește nimic, ceri tot ce vrei. Stelele de pe cer, raza strălucitoare a lunii, tot ce vrei. N-am nevoie de nimic, sunt mulțumită, poate doar de un singur lucru. Mai vreau să văd măcar pentru o clipă casa părintească. Simt că părintele meu e bolnav, îngăduie-mi să plec și doar pentru o zi, te implor. Nu-mi ceri acest lucru, nu aș putea trăi fără tine nici măcar o zi. Lasă-mă și doar pentru o oră, te implor. Nu poți să te opresc, Aleonușca. Ia-ți floricica purpurie, înalți-o cât mai sus și ai să te afli acolo unde te cheamă inima. Dar ține minte, întoarce-te către miezul nopții, că altfel la 12-a bătaie a orologiului o să mori. Ai încredere în mine, stăpâni, o să mă întorc mai devreme. Acasă, acasă, acasă! Ca soarele ea strălucea, mireasma ei mă fermeca. Suflarea în loc mi s-a oprit, Aleonușca a venit. Ce culoană frumoasă ca împărățeselor de peste mări și pantofi de sătii! Dar rochea, ei l-a văzut asemenea mătate. Ce noroc pe tine și mărgelele. Ia mai încetați cu trâncălitul vostru, lăsați-mă și pe mine să o privesc. Inima mi s-a frit de dorul tău, Aleonușca. Tare frumoasă ești, iar veșmintele tale sunt cu adevărat împărătești. Te știi, tăicuțule, că mai scumpă decât podoabele și palatul îmi este casa părintească și rochea simplă. Acum nu o să te mai las să pleci. Viața mea n-are niciun sens fără tine. Nu, cum pot spune una ca asta? De-ar fi să întârzi măcar o clipă peste miezul nopții și nu mă voi întoarce la palat, stăpânul meu va muri. N-are decât să crape, monstru. Așa-i trebuie. Cum puteți spune una ca asta? Cuvântul dat e datorie sfântă. Tare greu să vină, dar n-am ce face. Hai acum în cămăruța ta să vezi că totul este neschimbat.
Deci știm ce bogății trăiește surioara voastră, numai că nu știe să umble cu comorile. Capa, de-ai fi tu în locul ei, te-ai purta ca o adevărată împărăteasă. Iar ție, Fisa, ce bine ți-ar sta cu podoabele de acolo. Prințesă, nu alta. Vă, nu v-ar plăcea să mergeți acolo? Ba da, Tara vrea, ajută-ne, Doică. Vreau să vă ajut și pe voi să trăiți în belșug. Ascultați aici. Aleonușca are floricica purpurie. Cine va ridica sus, se va trezi într-o clipă în palat. Așadar, puteți merge curându-l și să vă aduceți tot felul de podoabe. Dar cum să-i luăm floarea? Când va veni, Aleonușca, am să o fac să adormă pentru o clipă, iar atunci voi o să o luați. Închide-te, ochișori, adormi încetişor, dormiți, ochilor, dormiți. Hai, iute, fetelor! Am luat floarea, unde să o pun? Pune în ladă! Piu, parcă am adormit un pic. Te-a luat somnul, sufletule, ai ațipit o clipă. Hai, Aleonușca, îmi credeți să fără ce pere. Nu mă mai rugați, că de rămas nu pot rămâne. E aproape miezul nopții. Ah, floarea! Ce s-a întâmplat, fata mea? Floricica fermecată, am scăpat-o, am pierdut-o. O găsim noi, hai să o căutăm. Eu sunt mai mare, eu merg întâi. Nu, lasă pe mine. Dar unde e floarea? Se vede că a luat una dintre voi și a uitat. Asta ce mai e? Ce se petrece aici? Ne-am dorit și noi să vedem palatul fermecat și am luat floarea Aleonușcai. Dați-mi floarea înapoi. Dați floarea înapoi. Ce? Tu ai luat și acum dai vina pe mine. Ne-am pus în ladă, dar acum nu mai e. Ce ați făcut? Căutați-o repede! Mai repede, surioarelor! E aproape miezul nopții. Sunt nevinovată, prietenul meu drag. Prea târziu, este miezul nopții. O pasăre vrea să intre în casă. Poate mi aduce vreo veste la palat. Piei, piei! Aleonușca mea! Duică, dragă! Ridică floarea, Aleonușca, grăbește-te! Credincios, răspunde-mi, dă-mi un semn. Am venit în această clipă. Unde ești? Te-ai supărat pe mine? Viața mea fără tine nu înseamnă nimic. De ce taci, prietenul meu? Ridică-te, Aleonușca, și privește-mi chipul. Cine ești? Sunt acela pe care l-ai îndrăgit sub chip de monstru. Am fost blestemat să trăiesc așa. Un om va iubi o fată sub înfățișarea mea de monstru. Acum s-au risipit vările babei clanță. Dă mâna mea să-mi ascundă. Odată în vis, mi s-a arătat o floricică fermecată adusă în dar de un băiat înalt, frumos și minunat. Floricica stălcea, mireasă mai înainte fermeca, visul tău s-a împlinit și prințul acela s-a iubit. Și va fi o nuntă mare, nuntă mare ca-n povești, veniți toți cu micul mare.